adevărul ține de punctul de interpretare al fiecăruia, de simțăminte. Important este cum te simți tu. Nu mai sunt importante faptele, sunt importante interpretările pe care le dai, valențele. Și ceea ce contează este ceea ce prefer și cum mă face să mă simt. Confortul meu. Nu? Adevăr. A nu mai face diferența între adevăr și minciună ne pune în situația de a nu mai putea face diferența între bine și rău. Asta este marea dramă și marea... Adevărul este făcut să sufere datorită faptului că este asociat cu putere. Și s-a construit o întreagă teorie cum că, de fapt, oamenii care accentuează adevărul, vorbesc despre adevărul absolut, vorbesc despre o realitate ancorată care nu poate fi contestată, sunt de fapt opresorii. Da. Ei vorbesc despre adevăr în felul acesta pentru că ei nu vor altceva decât să te supună pe tine, să te subjuge pe tine și îți vând noțiunea asta de adevăr pentru că te vor tăcut, supus și plătitor de taxe. În perspectiva post-adevăr, nu mai contează ce e acolo, ci eu caut în Biblie, în lucrurile sfinte, caut argumente care să-mi slujească ideilor mele, adevărurilor mele. Situația este dramatică și este tristă pentru că din partea unor oameni care, cum spuneai, țin Scriptura în mână, iar Scriptura n-ar trebui să-ți ofere doar niște informații teologice, ci ar trebui să-ți ofere discernământ. Practic, ăsta este rolul studierii Scripturii, de a-ți oferi această capacitate de a discerne între adevăr și minciună. În momentul în care noi suntem la fel de ușor de dus de nas, de mințit, de păcălit, înseamnă că undeva am greșit cu cititul Bibliei. Vă spunem un bun venit și astăzi alături de noi. Exista un timp în care adevărul era căutat ca un tezaur. Filozofii îl contemplau, martirii mureau pentru el, iar civilizațiile îl gravau în legi și în pietre. Azi, adevărul a devenit un inconvenient. Nu mai este negat cu furie, ci ignorat cu un zâmbet. Trăim într-o lume care își pierde reperele și odată cu ele și interesul pentru realitate. Epoca post-adevăr nu este doar un moment cultural, este o schimbare de natură spirituală. Emoțiile au detronat faptele. Sentimentul a devenit criteriul suprem al autenticității. Spunem adevărul tău, adevărul meu, ca și cum gravitația ar funcționa diferit de la o emoție la alta. De fapt, nu am renunțat la adevăr în favoarea minciunii, ci în favoarea confortului. Și acesta este începutul prăbușirii. În acest episod explorăm cum am ajuns aici. Cine sunt cei care au semănat neîncrederea în ideea de adevăr? Ce rol au avut filozofia, ideologia, tehnologia în această mutație tăcută? Vom vorbi despre tăceri convenabile și minciuni oficiale, despre rescriere ale istoriei și negări ale evidenței. Vom vorbi și despre oameni care au rezistat, oameni care au știut că uneori a spune adevărul înseamnă a te opune întregii lumi. Și totuși, în spatele tuturor acestor întrebări, planează una singură, fundamentală. Ce se alege de om, de libertatea lui, de conștiința lui, atunci când adevărul nu mai contează? Adevărul nu este o simplă idee filozofică. E aerul pe care îl respiră orice comunitate sănătoasă. Și dacă îl înlocuim cu iluzia, n-ar trebui să ne mire că ni se surpă rând pe rând tot ceea ce credeam solid. Educația, știința, familia, dreptatea, demnitatea. Într-o lume în care adevărul nu mai are voie să deranjeze, singurii care mai pot salva ceva sunt cei care îndrăznesc, în ciuda costurilor, să nu trăiască în minciună. Așadar, începem discuția noastră de la o întrebare simplă. Ce este epoca post-adevăr? Cum definim post-adevărul? Ce înseamnă lucrul ăsta? Mai întâi, dacă trebuie să definim, aș vorbi despre
post-adevăr ca fi un derivat al postmodernism. Postmodernismul a venit cu o abordare culturală diferită decât cea cunoscută, adică adevărul era exprimarea realității, o interpretare clasică, concordanța între fapte și afirmații, da? În abordarea lui Platon, mai târziu la Toma d'Achino. Postmodernismul spune ceva despre adevăr că de fapt e relativ. Nu mai există un adevăr obiectiv, cândva numit de clasici absolut, un adevăr absolut. Ține de interpretare. Post-adevărul aduce ceva în plus față de postmodernism și spune că de fapt adevărul ține de punctul de interpretare al fiecăruia, de simțăminte. Important este cum te simți tu. Nu mai sunt importante faptele, sunt importante interpretările pe care le dai, valențele, povestea. Astăzi se vorbește despre poveste. Orice articol, orice film, orice lucrare scrisă te atrage dacă are o poveste interesantă, o poveste frumoasă. Așa se face că lucrurile care au dat, adevărul care a dat direcție, reper, la un moment dat zdruncină înțelegerea. Și aș vrea să spun într-o manieră plastică. Am aici alături de mine o carte, O Americă înfricoșătoare. Aduce o serie întreagă de spețe, cazuri care te înfricoșează și în mod special cu privire la adevăr. Prezintă un caz dezbătut și pe Netflix și în media americană despre frații Mendez. Doi copii de bani gata, răsfățați, care nu știau ce să mai facă, cum să mai distreze. Și la un moment dat tatăl le-a mai pus restricții. Și supărați au pus la cale, au premeditat un lucru îngrozitor și au cumpărat arme și într-una din zile când tatăl nu a încuvințat să le dea ceea ce i-au cerut, i-au omorât pe amândoi, și pe tata și pe mama. A fost un caz care a zguduit America. Presa vuia despre acest caz. E cumplit. Cum adică copilul drag să-și omoare tatăl? Cum e posibil una ca asta? Și surpriză, a ajuns în justiție, cazul a ajuns în justiție, au cercetat și au avut bani suficient să plătească un avocat bun care a creionat o poveste atât de frumoasă, încât acei doi copii care și-au omorât părinții au fost declarați nevinovați sau li s-a acordat circumstanțe, pentru că s-a descoperit că tatăl era abuziv, avea un comportament mai neplăcut și de fapt ei au fost victime. S-a mers pe ideea de victimă și au construit pe ideea de victimă. Însă, interesant, o poveste care a înlăturat adevărul, a înlăturat un fapt, uciderea părinților. Însă povestea e mai frumoasă. Oamenii au fost dispuși și jurații și-au dat acordul. Bun, mai târziu s-a revenit asupra cazului, până la urmă ei au fost condamnați, dar ceea ce a șocat și America și lumea de astăzi, a fost scoasă chiar și o carte, a fost faptul că adevărul faptic este contrazis de o poveste, este contrazis de simțăminte, apropo de post-adevăr, în care sunt mai importante simțămintele, cum mă simt eu, povestea care este de aici, decât realitatea. Omul a devenit centrul tuturor lucrurilor și în mod special sentimentele omului, în așa fel încât dacă un fapt concret
mă lezează, mă face să mă simt discriminat, dau la o parte faptul pentru ca să-mi rămână mie intactă starea mea, atmosfera mea interioară. De confort. Și în felul acesta sucim până și cele mai importante lucruri. Citeam de ună zi într-o carte despre faptul că anumite universități din America au fost luate cu asalt de către studenți pentru că standardul era prea sus. Au spus, domnule, și standardele astea sunt un pic colonialiste, omul alb este cel care a impus știința și noi suntem obligați să mergem pe aceleași șabloane, pe același mod de învățare și au coborât standardele extraordinar de mult pentru că cei care nu puteau să atingă standardul de învățare sau pur și simplu nu aveau chef, se simțeau discriminați și în felul ăsta, ca să fie bine pentru studenții care se simțeau cumva rău dacă primeau o notă proastă, au coborât pur și simplu nivelul de materie de învățare. Este o chestiune care începe să afecteze viața noastră și e important să discutăm despre ea. Nu? E vorba de Evergrande în Statele Unite, în care studenții sunt cei care gestionează bunul mers al universității. Mai mult decât atât, profesorii sunt la dispoziția studenților. Ei oferă standarde, nu profesorul, nu mentorul, nu, ci nivelul studentului. Da. E ciudat cum adevărul, realitatea este distorsionată după nevoia de confort. Mă simt discriminat, aș vrea să mă simt confortabil, așa că tu trebuie să te schimbi. Și apoi, pentru că fiecare eveniment devine mediatizat și există întotdeauna un interes politic ce poate fi exploatat din cele mai importante evenimente, fiecare trage foc la oala lui, cum spunem noi în limba română, nu? Dă o interpretare și o anumită culoare, povestește evenimentul respectiv, dându-i un anumit accent, o anumită direcție, în așa fel încât să se potrivească unei agende. Celălalt din partea cealaltă trage înspre direcția lui și în felul acesta, în momentul în care ai de-a face cu același eveniment și cu două modalități de a-l prezenta, încet, încet, oamenii încep să se gândească, bun, fiecare îl prezintă cam cum este lui confortabil, până la urmă ce mai este adevărul. Și cred că se face o generalizare grosolană, pentru că dincolo de toate aceste încercări de a trage adevărul și în modul în care s-a întâmplat un eveniment către interesul meu, totuși evenimentul rămâne într-un fel, el s-a întâmplat într-un fel, au existat niște scopuri, niște realități în spatele lui care dincolo de tot spinul acesta, tot felul acesta, toată modalitatea asta de a interpreta, un adevăr ar trebui să transpară de acolo. E adevărat că există o anumită culoare, o anumită nuanță, dar dincolo de nuanțe cred că putem identifica adevărul sau nu mai e identificabil în spatele acestor. Nuanțe vor exista întotdeauna și este normal. Până și cei trei evangeliști, da, să-l excludem pe Ioan, au asupra anumitor aspecte viziuni ușor diferite și e normal. Atât timp cât suntem diferiți, e normal să vedem lucrurile diferite. Dar nebunia asta a mers mult mai departe, că se neagă realități fizice, concrete, lucruri pe care nu le poți interpreta, cifre, da? Pe care nu le poți analiza din punct de vedere filozofic. Dacă nu mă înșel, expresia asta de post-adevăr a fost cuvântul anului în dicționarul Oxford în 2016. Exact, 2016 fiind anul în care s-au întâmplat două lucruri. A fost Brexit-ul și a intrat când a alegerea fost lui Donald Trump. Și au fost în primul mandat. Donald Trump e campion la capitolul ăsta. Sunt vreo două exemple pe care le-aș putea da. Odată, unul dintre ele a fost cel când de la ceremonia de instaurarea a președinției lui, a mandatului lui,
în care dintr-o imagine din elicopter s-a văzut clar că cei prezenți la această ceremonie erau mult mai puțini decât cei care au fost prezenți la ceremonia cu 8 ani în urmă la cea lui Obama. Și asta era constatarea jurnalistului, iar purtătorul de cuvânt al campaniei lui Trump a zis nu este adevărat. La noi au fost cei mai mulți din toată istoria. Și Donald Trump a preluat-o și a ținut-o. Și a ținut-o și s-a cerut din nou opoziție. Uitați totuși cifrele, imaginile. Asta este opinia noastră și punct. Vă convine sau nu? Da, ca o completare la ce spui, în contextul în care adevărul nu mai este un reper obiectiv, ci este interpretabil, poți să dezinformezi. Odată cu lansarea ideii de post-adevăr, când a apărut și în dicționarul Oxford, apare și o eră a dezinformării. Atunci se dezvoltă foarte mult social media și pentru faptul că totul e interpretabil, realitatea nu mai este una obiectivă, este... Asta vreau să spun, unele lucruri nu pot fi interpretate. Adică e alb și negru, e matematică. Adică poți să interpretezi anumite evenimente istorice, da? Ai propria ta înțelegere, modul în care vezi anumite fapte, dar anumite lucruri nu le poți interpreta, nu sunt interpretabile. Un alt exemplu, într-o adunare în care Trump își făcea campanie electorală, mulțimi adunate să-l asculte, el spune Obama este fondatorul statului islamic, iar Hillary Clinton cofondator. Și urale, adică era o informație vădit falsă, era televizat, era transmis în direct de către CNN. Și ăștia erau cruciți, nu știau ce să facă, îi tăie microfonul, dar nu putem pentru că libertatea de exprimare e un lucru sfânt. Și atunci au găsit o soluție, se pune o subtitrare și se spune de fapt nu este adevărat, Cutărescu este, ăsta spunea una, ăștia îl traduceau și nu sunt lucruri interpretabile. Este Obama sau nu este sau nu este fondatorul statului islamic, adică nu poți să spui, domnule, eu am opinia mea aici. Sunt lucruri certe pe care trebuie să le exprime într-un anumit sens. Da, însă fidelitatea față de grup creează ideologie și oamenii, chiar dacă știau, e un lucru simplu de înțeles că nu era el fondatorul, acceptă datorită apartenenței la grup, datorită ideologiei. Așa că pe un cadru de genul acesta, când adevărul nu mai este un reper, când nu mai avem lucruri obiective, totul poate fi interpretabil. Chiar și realitate. Citeam pe pagina de Facebook a unei personalități publice din România. Povestea că are în lista de prieteni multe persoane și una dintre ele distribuia tot felul de informații de felul acesta. Și la un moment dat, la una dintre ele, s-a gândit să-i răspundă și să o ajute pe persoana respectivă să înțeleagă realitatea. Posta un clip foarte scurt, știți cum se întâmplă, tai un fragment și poți să spui... Faci ce vrei cu el. Scoți din context. Da. Și persoana asta publică de care vă povesteam a luat tot clipul, i l-a trimis și a spus, uite, dacă îl urmărești în întregime, vei observa că realitatea este exact la 180 de grade altfel. Și răspunsul a venit, dacă nu-ți convine ce spun, poți să ieși de pe pagina mea. Adică un om rațional s-ar fi uitat și ar fi pus niște semne de întrebare, adică mai ales că sunt lucruri simple, adică nu ai nevoie de facultate, nu ai nevoie de vreo pregătire într-un anumit domeniu. Când cineva te păcălește într-un domeniu ce ține de fizică nucleară, de microbiologie, vine și îți spune, uite, de fapt lucrurile nu sunt așa, sunt altfel, iar tu nu ai pregătirea necesară, ok, ai toate circumstanțele atenuante și poți să înțeleg că poți fi dus în eroare. Dar vorbim despre lucruri ce ne înconjoară, realități simple pe care nu poți să spui că nu avem capacitatea să le înțelegem, ci pur și simplu refuzăm să le acceptăm. Pentru că pur și simplu preferința mea este alta. Și ceea ce contează este ceea ce prefer și cum mă face să mă simt. Confortul meu. Nu adevărul.
Iar exact cum spui, lucrul ăsta la un moment dat începe să-ți dea fior pe șira spinării, gândindu-te că e posibil ca oamenii aceștia să-ți distorsioneze realitatea într-un asemenea hal încât în momentul în care chiar vei dori cu adevărat să o găsești, să ai acces la adevăr, să-ți fie pur și simplu tăiat de la posibilitatea de a avea acces la el. De asta este gândită și este blamată media din ce în ce mai mult în ziua de astăzi, pentru că tot așezând interpretările conform interesului se ajunge aici. Apropo de ce spuneați mai devreme de grupul de interes și de ideologie și modul în care ești mai atașat de ideologie decât de adevăr, Jordan Peterson într-una din cărțile lui îl citează pe Hitler și Hitler spune așa: apropo de ce se insistă pe niște imagini care, deși nu sunt adevărul, ele sunt tot date repetitiv. Din cea mai mare minciună, totdeauna o anumită parte este crezută. Masele largi populare lasă într-adevăr să le fie corupte mai ușor fibrele cele mai intime ale inimii decât să se arunce voluntar și conștient în mijlocul răului. De aceea, în simplicitatea primitivă a sentimentelor lor, ele vor fi mai ușor victima unei minciuni mari decât a uneia mici. Ele însele, în general, nu comit decât minciuni mici, în același timp fiindu-le prea rușină să comită unele mari. Ele nu vor putea concepe o astfel de înșelătorie și nu vor putea crede, chiar la alții, în posibilitatea unor false interpretări de o nerușinare nemai văzută. Chiar dacă sunt lămurite, masele se vor îndoi, vor ezita mult timp și vor continua să creadă că poate exista și o altă explicație. Și în momentul în care ai adevărul clar, dar ai și o altă variantă, încep și tot repetată noțiunea asta, la un moment dat tendința este să împaci cele două, să relativizezi, să le așezi cumva în așa fel încât, ok, poate nu e nici asta atât de tare, nici aia nu e atât de grosolană, undeva între. Dar asta întotdeauna în defavoarea adevărului. În defavoarea adevărului și sunt câteva criterii. 1. Cum le ordonezi și adevărurile sau neadevărurile. E un curent, pragmatismul. 2 oameni de seamă, 2 autori de seamă, John Dewey și William James, vorbesc de faptul că un adevăr este valabil în funcție de funcționalitate. Dacă slujește, este bun, este adevăr. Dacă nu slujește, poate sta deoparte. Cu alte cuvinte, adevărul nu mai este prin sine însuși adevăr, nu mai reprezintă realitatea, ci interpretarea pe care o dai. El trebuie construit. Adevărul nu mai este o realitate, ci e o construcție. E amprenta postmodernismului. Când totul se recrează, nu mai este relevat, ci este construit. Ok. Am creionat puțin noțiunea de post-adevăr și ce înseamnă ea, ce este ea. Dar m-aș apropia un pic mai profund de problemă. De ce nu mai contează? De ce simțim nevoia sau de ce există realitatea aceasta a îndepărtării de adevăr? Cui îi slujește? Pe cine ajută o astfel de situație în care adevărul nu mai are greutate, nu mai are putere, nu mai are autoritate? Dacă e să vorbim practic, nu ajută pe nimeni atunci când ne depărtăm de un teren reper pentru noi. Nu mai avem termen de comparație, de discuție, pentru că tu ai lumea ta, eu am lumea mea. Astăzi e folosit termenul de bulă. Tu ai bula ta, eu a mea. Fiecare se hrănește cu lumea lui. Dispare în contextul dat, nu slujește nimănui. Îndepărtarea sau darea la o parte a adevărului obiectiv, ci din contră produce confuzie, nu mai avem teren la care să ne raportăm împreună, nu mai avem un reper. În lumea culturală a deschis poarta dezinformării,
dacă faptele reale nu mai sunt importante, ci interpretarea pe care o dai, ajungem la tot felul de confuzii, la dezinformări. În justiție, dacă faptele nu mai sunt valide, ci interpretarea, atunci ce fel de dreptate se face? În educație, la fel, dacă adevărul real nu mai este reper și totul e interpretabil, unde ajungem? Adică noua teorie în educație, tu, realitatea biologică, ești băiat sau ești fată? Potrivit postmodernismului, știi, tu ești așa cum te simți. Dacă te simți băiat și tu ești fată, trebuie să dai curs simțămintelor. Și atunci unde ajungem? Ce se întâmplă? În esență, a ne îndepărta de adevărul obiectiv produce confuzie, nu slujește nimănui. Avem nevoie să descoperim reperul care dă coerență relațiilor noastre, dă coerență justiției, educației, vieții. În cartea lui Roger Scruton, Cultura contează, el dă exemplul acesta al faptului că noțiunea asta cumva de a deconstrui acele principii clare și vorbește despre moralitate și despre acele rădăcini creștine ale culturii care au început să fie extraordinar de mult puse sub semnul întrebării, ele sunt relativizate și dintr-un interes de a veni cu alte perspective. Și când lucrurile sunt foarte bine cimentate și lucrurile stau clar, albul e alb, negrul e negru, lucrul ăsta e moral, celălalt e imoral, celelalte interese de agendă nu mai pot să intre că sunt considerate ca făcând parte din lucrurile imorale și atunci aveau nevoie de o modalitate de a șubrezi cumva structura pe care era construită civilizația occidentală. Și e interesant că la originea, la baza postmodernismului stă câteva afirmații. Printre ele, totul este relativ. Numai că această afirmație, dacă stai un pic și o analizezi, ea se vrea absolută. Exact. Gramatical cel puțin. Exact. Când zici totul, automat în acest totul ai înglobat toată realitatea. Dacă totul este relativ, înseamnă că și propoziția ta este relativă. Este ca și cum te-ai urca într-un copac, ai sta cu picioarele pe craca pe care tocmai dorești să o îndepărtezi. Îți tai craca de sub picioare pentru că te autocontrazici. Nu? Tu de fapt lovești și în tine. Culmea însă că asta este de fapt simptomul acestui curent. Ei prin deconstructivismul acesta lovesc în celelalte adevăruri, dar prin însăși faptul intenționat și vrea să schimbe folosindu-se locul. Cumva de noțiunea că există totuși niște adevăruri absolute, dar al meu e absolut, al tău nu. De fapt, se trăiește într-un cerc, se construiește un cerc vicios în care nimic nu mai stă în picioare. Și dacă totul e relativ, chiar și aceasta este relativă. Și atunci nimeni nu mai are adevărul, nimeni nu mai are acces la realitate, realitatea nu mai găsim nicăieri pentru că totul a fost interpretat. Și ce facem? Am intrat într-o spirală a nebuniei. Da. Iar ultimele evenimente ne-au demonstrat amploarea ei. Mă refer la pandemie, la evenimentele politice, oameni simpli care pur și simplu refuză să accepte realitatea. Dar lucrul ăsta și ei sunt blamați, sunt considerați proști, că nu văd, că nu înțeleg, dar să nu uităm că acest mecanism de funcționare, el a fost născut în universități, în lumea bună, așa cum spunea Adelin, cu scopul de a șubrezi anumiți piloni care deranjau, care nu mai plăceau și atunci trebuia creat un văl difuz ca să poată să fie introdus o altă viziune. Numai că lucrurile au scăpat de sub control și s-a ajuns până într-acolo încât totul
a devenit relativ. Nu mai există adevăr, nu mai există absolut, chiar în domenii unde, cum spuneam, lucrurile sunt în alb și negru. Iar lucrurile acestea s-a răsfrânt la nivelul maselor și am ajuns, cum spuneam, într-o spirală a nebuniei în care fiecare crede și alege adevărul pe care și-l dorește și ceea ce-i convine. Știți, numai puțin, apropo de relativizarea adevărului care, la un moment dat, schimbă comportamente. Aș vrea să vă aduc în atenție povestea unei persoane apropiate. Unui om pe care l-am respectat, unui om deosebit, unui credincios. În perioada comunistă, el a fost condamnat în timp ce era militar, a fost luat în armată și acolo și-a exprimat convingerea lui necombatantă. A spus că eu am fost creat să ajut oamenii, să dau viață, să sprijin viața, nu să iau viața. Eu nu vreau să mă instruiesc pentru a omorî oamenii. Și pe lângă asta, deci a fost refuzul de a trage cu arma, a fost convingerea lui cu privire la sabat, convingerea că Dumnezeu a lăsat ca zi de odihnă pentru om, pentru refacerea sâmbăta, sabatul. E bine, asociate cu alte câteva, el a fost condamnat și a făcut pușcărie. Se numea atunci batalion disciplinar. Nu știu ce s-a întâmplat, cât de mult a suferit acolo. L-am întâlnit peste ani, într-o stare deloc plăcută. Era în stare de ebrietate și valori pentru care a suferit, a plătit cu sănătatea și cu viața, au fost părăsite. Adevăruri pentru care el a fost condamnat, le-a dat deoparte. Nu e un caz unic, cunosc și eu astfel de cazuri. Da, m-a durut, știți de ce? Pentru că o abordare de genul ăsta, era în stare de ebrietate și spunea omul, mă simt bine, e ok acum, poate că n-am înțeles eu anumite lucruri, important e că acum vreau să trăiesc liniștit, nu mai îmi trebuie bătaie de cap, nu mai îmi trebuie nimic. M-a durut enorm pentru că îl prețuiam și îl prețuiesc pe acest om, chiar dacă a ajuns în situația asta. Îi port respect, mi-a dat lecții de viață. Ceea ce m-a șocat a fost maniera în care el a interpretat și a perceput un adevăr pentru care a suferit. Cu alte cuvinte, postmodernismul și post-adevărul cu interpretarea realității schimbă comportamente, schimbă valori, schimbă oameni. Iar asta mi-a dat fiori. Spuneam că experimentul ăsta a fost început în universități, în alta societate și oferei ca exemplu situația genului și a sexului, oameni care nu mai sunt dispuși să accepte niște realități biologice, exact, pe care le-am înțeles și le-am acceptat atâția ani într-un anumit fel, asezonat și cu studii științifice, da? Și apoi, în momentul în care dai naștere unui astfel de mecanism de gândire, stai și te întrebi cum ajung restul oamenilor să gândească în același fel. Ei aplică același mecanism de funcționare, de gândire la alte domenii. Și da, suntem unde suntem. A fost în presă acum câțiva ani un olandez a dat statul în judecată pentru că vrea să schimbe vârsta. Avea o vârstă foarte înaintată, peste 70 ceva de ani, dar omul era într-o condiție fizică foarte bună, arăta foarte bine. Avea chef de viață, avea chef să facă multe lucruri, însă când mergea la bancă să ia un credit, să-și schimbe mașina, să-și ia o mașină decapotabilă și se uitau la vârstă, și îmi pare rău, la vârsta asta nu va mai putea da bani. Ieșea la întâlniri, vrea să cunoască femei, femeile îl plăceau, era bărbat bine, însă când aflau ce vârstă are, fugeau, se speriau și îl lăsau. Discriminat, domnule, de numărul ăsta. Și omul a spus așa, dacă poți să schimbi sexul, de ce să nu poți schimba și vârsta? Și a dat statul în judecată, fiind convins că va câștiga. Raționamentul lui
era logic în ilogicitatea asta. Adică omul Dacă se făcea, poate, a de mers ce nu? acolo, de ce nu merge și omul dincoace? făcea ce au făcut și alții. N-a avut câștig de cauză, dar nu pentru că motivația statului a fost una de natură financiară. Dacă tu poți să-ți dai vârsta înapoi, alții și-o pot da înainte și la 25 de ani pot ieși la pensie, să plătim pensii unor oameni atât de devreme, nu prea, acum când toate Nu e statele se eficient. chinuie să avanseze mult vârsta de pensionare. Dar omul era serios și el gândea în termenii acestei mentalități de post-adevăr. Ce mai e concret? Ce mai e adevărat? Ăla își schimbă sexul, ăla... Hai să-mi schimb și eu vârsta. Care este problema? Și a luat situația în mod serios. Asta este realitatea în care trăim. Adică stai și te șochezi că unii oameni simpli ajung să gândească în felul acesta, că le trimis filmul întreg și nu-l cred. De ce? Pentru că oameni mult mai inteligenți decât ei au făcut același lucru cu lucruri la fel de evidente și de clare, le-au negat și au preferat să creadă alte realități, alte variante ale realității. Și am ajuns aici unde suntem. Realități iluzorii. Da. Jordan Peterson în cartea lui creează un fel de lanț și el trage un semnal de alarmă asupra acestui fel de a merge. El spune așa că minciunile corup lumea, mai rău, asta și intenționează. La început o minciună mică, apoi câteva minciuni mici care să o susțină, după aceea distorsionarea gândirii, astfel încât să fie evitată rușinea pe care aceste minciuni o provoacă, apoi alte câteva minciuni care să acopere consecințele gândirii deformate, după care, în modul cel mai groaznic, transformarea prin repetiție a acestor minciuni, acum necesare, în credințe și acțiuni automate, specializate, structurale, ale căror caracter inconștient este determinat neurologic. Apoi îmbolnăvirea vieții înseși, acțiunea întemeiată pe falsitate, nereușind să producă rezultatele dorite. Încep să devii frustrat, cum e posibil, dar de ce mie mi se întâmplă așa? Chiar dacă nu crezi în zidurile de cărămidă, spune el, tot te rănește dacă dai cu capul de unul. Atunci blestem realitatea însăși pentru a fi ridicat zidul. Apoi vine aroganța, sentimentul superiorității care însoțesc inevitabil producerea de minciuni reușite, dacă reușești să convingi cu ele. Toată lumea este proastă și este păcălită de către mine, așa că pot scăpa din orice. În cele din urmă apare și afirmația finală. Ființa însăși este susceptibilă la manipulările mele, așadar nu merită să fie respectată. Și așa se destramă lucrurile. Dintr-o mică minciună. Legat de întrebarea ta anterioară, cui slujește teoria relativizării adevărului și să nu spui adevărul. Din păcate sunt și maestri ai distorsionării adevărului. Așa s-a născut propaganda, dezinformarea, așa s-a născut minciuna la care făceai trimitere. Goebbels a fost un artist în a juca cu neadevărul. Totul e relativ, totul e interpretabil și a creat ceea ce ne-a șocat pe toți. Astăzi, e adevărat că sunt unii interesați să păstreze în acest cadru al relativizării adevărului, în a interpreta în mod personal adevărul, cei care se ocupă cu dezinformarea, cei care prezintă adevărul parțial. Nu spun minciuni, spun doar parțial, atât cât trebuie, pentru că în esență și în media noi nu cunoaștem ce este, ci ce vor ei ca noi să cunoaștem. Cam asta este teoria celor care se ocupă de acest meșteșug. Cei care au reușit să creeze valuri în perioada pandemiei cu virusul
și să nege o realitate. Cei care au negat valoarea vaccinurilor dovedite științific, nu că de fapt mai mult face rău decât... Ei bine, poate cel mai pregnant, artiștii care modelează conștiința politică a oamenilor sunt cei care au îndrăgit această relativizare a adevărului, pentru că ei au interes să ducă într-o parte sau într-alta tendințele, căutările oamenilor. Și pentru că ai amintit, Claudiu, cazul lui Trump, pentru mulți a fost un șoc cum în biserici creștine, biserici evanghelice, un om care în mod real a fost pus sub urmărire, a fost evazionist și dovedit. Există un serial în Netflix despre viața lui Donald Trump care arată faptul că a făcut de toate, de la evaziune, la imoralitate și așa mai departe. Un astfel de om, periat într-un limbaj creștin, ajunge să fie considerat într-un mediu evanghelic trimisul lui Dumnezeu. Aici se ajunge atunci când adevărul nu mai este un obiectiv, ci e relativ, e totul interpretabil. Și dacă mă face să mă simt bine, de ce să nu acceptăm? Hai să-l votăm. S-a creat un curent și am ajuns unde am ajuns. Trebuie spus că nu e nicio problemă să fii susținător al lui Trump. Da, exact. Nu lasă să mă refer. susții un politician sau altul, dar asumă-ți realitatea, adică nu-l transforma într-un sfânt sau în ceva ce nu este. Trimis al lui Dumnezeu. Un trimis al lui Dumnezeu. Ok, sunt de acord și votez pe cutare politician, știu că este așa, știu că a făcut evaziune, știu că a făcut-o pe aia, dar îl votez pentru aspectul ăsta și pentru aspectul ăsta. Adică fii onest cu tine însuți. Lucrul ăsta l-am spus de multe ori credincioșilor, oamenilor din biserică. Am întâlnit situații de felul acesta. Oameni cărora le plac anumite lucruri despre care știu că sunt rele sau sunt condamnate de Biblie. Și caută argumente, tot biblice, doar ca pentru că spuneam mai devreme care este rolul acestui post adevărist, de a liniști conștiința, de a crea o altă realitate pentru a nu te simți vinovat, pentru a nu te simți prost. Și le-am zis, nu faceți bine. Nu faceți bine nu făcând ceea ce Biblia condamnă, ci nu faceți bine pervertind realitatea. Exact. Asta e lucrul cel mai periculos. Ok, și dau un exemplu foarte la îndemână, consumul de alcool. Că Pavel spune, știi, îi spune lui Timotei pentru desele tale, da, și este un text foarte des invocat. Mai sunt vestitele studii, cercetătorii britanici care vin tot timpul cu studii. Și renunță la chestiile astea. Dacă vrei să bei și îți place, fă-o. Dar ai curajul să spui, eu știu că e rău, eu știu că Biblia condamnă, dar o fac pentru că îmi place. E mult mai onest. E mult mai onest. Ai șansa să-ți revii. Ai șansa să-ți revii, da. În momentul în care tu pervertești realitatea și cauți argumente, da, în momentul acela te pierzi în propriile tale minciuni. Te neci în propriile tale minciuni. Nu mai știi ce este bine, pentru că a nu mai face diferența între adevăr și minciună ne pune în situația de a nu mai putea face diferența între bine și rău. Asta este marea dramă și marea... Pentru că nu vorbim despre e sau nu e pământul rotund. Pentru că uneori și cel care crede că e plat și cel care crede că e rotund au aceeași viață. Adică sunt anumite aspecte și anumite lucruri pe care, indiferent ceea ce credem despre ele, n-au niciun impact asupra vieților noastre. Dar altele ne pot impacta în mod dramatic. Iar unul din domeniile cele mai sensibile și mai scumpe este cel ce ține de dimensiunea morală. În momentul în care modul în care tu vezi realitatea, o percepți, modul în care tu vezi lucrurile din jurul tău îți afectează dimensiunea morală, atunci e o gravă problemă. Pentru că a ști să faci diferența între adevăr și minciună te va ajuta să faci diferența între bine și rău. În momentul în care nu mai știi să faci diferența între cele două, nu mai știi ce e bine și nu mai știi ce e rău. În cercetarea teologică, dacă putem vorbi despre asta,
Capcana sau neajunsul pe care le aduce relativizarea adevărului, reinterpretarea adevărului, este atunci când te apropii de adevărul religios, adevărul biblic. El îți relevează ceva, îți revelează, îți descoperă, adevărul este descoperit. În perspectiva post-adevăr, nu mai contează ce e acolo, ci eu caut în Biblie, în lucrurile sfinte, caut argumente care să-mi slujească ideilor mele, adevărurilor mele. În felul acesta se produc diferite rupturi, se produce acea bulă. E interpretarea mea, e interpretarea ta, ăsta e modul în care văd eu, ăsta e adevărul meu, ăsta e al tău, ăsta e al tău. Nu mai avem un element unificator. Când vorbim despre perspectiva religioasă, biblică, Hristos este adevărul, e Cel care ne adună, ne strânge la oaltă. Când vorbesc despre adevărul meu, s-ar putea ca Hristosul din mintea mea să nu corespundă cu cel al tău sau cu cel al tău. Și ajungem la divizare. Aici e problema. O lume în care adevărurile sunt interpretabile. Adevărul e interpretabil, este relativ, este determinat de simțăminte. Devenim tot mai depărtați unii de alții, devenim niște insule. Fiecare cu lumea lui, cu bula lui, cu sursa lui de informație. Iar aici mi se pare păgubos o astfel de abordare. Adevărul este făcut să sufere datorită faptului că este asociat cu puterea. Și s-a construit o întreagă teorie cum că, de fapt, oamenii care accentuează adevărul, vorbesc despre adevărul absolut, vorbesc despre o realitate ancorată care nu poate fi contestată, sunt de fapt opresorii. Da. Ei vorbesc despre adevăr în felul acesta pentru că ei nu vor altceva decât să te supună pe tine, să te subjuge pe tine și îți vând noțiunea asta de adevăr pentru că te vor tăcut, supus și plătitor de taxe. Numai că portretizând în felul acesta adevărul, tinzi să ieși de acolo, să consideri că de fapt adevărul este relativ și te trezești alunecând în tot felul de alte situații care îți impactează viața, așa cum spuneai, și trăirea în haos, fără niciun fel de reper moral, fără niciun fel de reper al realității, îți strică și mai tare viața. Și aici ar trebui, cred eu, și ne apropiem și de ultima parte a discuției noastre, partea teologică, aici ar trebui să tragem un semnal foarte clar de alarmă. Adevărul, da, e folosit de unii oameni de la putere ca să subjuge, dar asta nu înseamnă că trebuie să ne întoarcem împotriva adevărului pentru a distruge adevărul ca să scăpăm și de oamenii care îl folosesc greșit. Corect. Trebuie să ne orientăm față de adevăr de dragul realității concrete, nu? Cum spunea Peterson, un zid de cărămidă rămâne un zid de cărămidă chiar dacă ție nu-ți place că îți stă în cale. Și atunci trebuie să ții cont de el. Te sfătuiesc mai degrabă să-l ocolești decât să încerci să intri frontal în el. Sunt realități de felul acesta care ne afectează viața, care ne impactează viața. Dacă te joci cu consumul anumitor substanțe, ești în adolescență, părinții ți-au spus că sunt niște droguri extraordinar de periculoase, dar tu spui, relativizezi ceea ce ți-au spus. Și, de exemplu, folosești anumite substanțe, metamfetamină și alte situații de genul ăsta, care sunt extraordinar de adictive. Odată luate, devii dependent pe viață. După aceea trebuie să mergi la medic și să-ți dozeze o anumită probă mai joasă, pentru că nu mai poți să trăiești fără. Este un lucru important. Nu te poți juca cu realitățile acestea. Odată îți trebuie să relativizezi, odată îți trebuie să negi și a doua oară s-ar putea să fie prea târziu
încercarea de a te redresa. Vă invit să abordăm acum un pic o situație din perspectiva teologică, nu mai avem foarte mult timp. De ce spune Mântuitorul, de exemplu, că adevărul vă va face liberi? Apropo de ce discutam, că adevărul este cel care opresează. Pentru că minciuna te obosește. Dacă ai spus un adevăr, ești sub presiune în permanență. Următoarea afirmație trebuie să susțină, la un moment dat uiți ce ai spus, ajungi în haos. Era chiar o glumă, nu? Cineva zicea, a fost întrebat de ce spui mereu adevărul? Pentru că nu trebuie să țin foarte multe lucruri în minte. E glumă, dar e adevărat și e coerentă. Mântuitorul spune, veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi, pentru că nu mai ai presiunea neadevărului, ai viața coerentă. Adevărul îți pune viața în rânduială, îți pune relațiile în rânduială și îți pune condiția ta cu Dumnezeu în rânduială. De aceea adevărul te face liber. Altfel trăiești în bula ta, în lumea ta, în relații neplăcute cu ceilalți, cu autoritatea, pentru că reinterpretarea adevărului după simțămintele mele mă pune în dificultate și cu autoritatea, fie că e poliție, fie că e justiție, fie că sunt autoritățile statului. Când trăiești în adevăr, accepți rânduiala și adevărul oferit de Dumnezeu. Nu trebuie să cauți să te lupți cu toată lumea. Da? E o perspectivă a adevărului care te va face liber, care te face liber. Încă de la început noi creștinii vorbim foarte mult despre lucrul ăsta, că minciuna a intrat în lume, a fost introdusă în lume de către tatăl minciunilor. Cum? Nu tot printr-o relativizare? Oare a zis Dumnezeu? Ce e asta? Nu este tocmai a așeza, a șubrezi, o afirmație concretă, clară, pe care o auziseră destul de concret: din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mâncați. Iar perspectiva diavolului, oare lucrurile stau chiar așa? Nu există niciun fel de nuanțe pe care le-am putea introduce aici. N-ar fi și o altă perspectivă, poate chiar dacă nu la fel de importantă, dar măcar cu ceva avantaje în favoarea ta. Observați că lucrurile așa pornesc. Asta este modalitatea de a distorsiona adevărul și ar trebui să fim vigilenți. Nu te aștepta de la un credincios, de la un creștin care stă cu Biblia în mână săptămânal, să fie vigilent față de astfel de lucruri. Imediat să le identifice, să aibă capacitatea să poată să gândească clar, concret, rațional și să se pună pe sine la adăpost de asemenea pericole. Sunt îngrijorat de faptul că din ce în ce mai mult ne-am pierdut antrenamentul acesta. Suntem foarte ușor duși de nas, foarte ușor păcăliți, când ar trebui să fim vigilenți. De fapt, situația e dramatică. Situația e dramatică, în opinia mea, ok, n-am făcut un studiu sociologic să analizez lucrul ăsta în cele mai mici amănunte, dar din ceea ce observ în jurul meu, situația este dramatică și este trist, pentru că din partea unor oameni care, cum spuneai, țin Scriptura în mână, iar Scriptura n-ar trebui să-ți ofere doar niște informații teologice, ci ar trebui să-ți ofere discernământ. Practic, ăsta este rolul studierii Scripturii, de a-ți oferi această capacitate de a discerne între adevăr și minciună. În momentul în care noi suntem la fel de ușor de dus de nas, de mințit, de păcălit, înseamnă că undeva am greșit cu cititul Bibliei. Ceva am făcut prost. Ok? Indiferent câte texte știm pe de rost, indiferent câte detalii tehnice și istorice din istoria Bibliei putem reda din memorie, dacă noi am ajuns să fim la fel de ușor de mințit și de păcălit, înseamnă că undeva am făcut ceva prost. Și observ că sunt distribuite pe rețele, pentru că rețelele sociale sunt o oglindă a ceea ce suntem acum, clipulețe scurte cu persoane anonime.
Uite ce spune. Ok, spune, dar cine este? Își asumă? De unde are informația respectivă? Cum o poate demonstra? Te-ai întrebat cum o poate dovedi? Păi nu, dacă o spune, o spune. Cum poți să ajungi să accepti o astfel de informație doar pentru că cineva își bate gura pe Facebook? Dar ce zici de faptul că uneori o autoritate și dacă vrei ecleziastică aduce câte un concept de genul acesta? Gândiți-vă la Caiafa. Spune la un moment dat, atunci când îl judeca pe Mântuitorul, e mai de folos să moară un om decât tot neamul. Chiar dacă e nevinovat. Chiar dacă e nevinovat. Cu alte cuvinte, el ignora adevărul moral, adică un om e valoros prin ceea ce este, folosind perspectiva pragmatică, utilitară. E mai util să moară unul decât să murim toți. E avantajos din perspectiva asta. Când o față ecleziastică, când un om al lui Dumnezeu distorsionează adevărul obiectiv, atunci avem de-a face cu tragedii. Alexander Solzhenitsyn a luptat după ce a fost trimis în lagărele staliniste. El a luptat mult pentru adevăr și a fost una dintre vocile care au ținut busola dreaptă în tot tumultul acelor vremuri și el spunea: trăiește fără minciună și dacă vrei să lași minciunea să domnească, lasă-o să domnească, dar nu prin mine. În momentul în care tu ca și creștin ești expus neadevărurilor, reinterpretărilor, relativizărilor, nu le da mai departe măcar. Da. Nu le mai da share, nu le mai înmulți, nu adăuga și tu la cantitatea aceasta de neadevăruri care circulă. Aș vrea în final să închei cu un paragraf care aparține tot lui Peterson. Dacă viața ta nu este ceea ce ar putea fi, încearcă să spui adevărul. Dacă te agăți cu disperare de o ideologie sau dacă te complaci în nihilism, încearcă să spui adevărul. Dacă te simți nevolnic, respins, disperat și confuz, încearcă să spui adevărul. În paradis, toată lumea spune adevărul. Asta îl face să fie paradis. Spune adevărul, sau cel puțin nu minți. Aici se oprește, dragi prieteni, discuția noastră de astăzi. Adevărul nu strigă, nu se impune cu forța, nu caută spectacol. El stă tăcut și răbdător în așteptarea celor care vor avea ochi să-l vadă și inimă să-l urmeze. Într-o lume care preferă reflexia lucioasă a oglinzilor, în locul conturului real, adevărul devine discret, dar nu dispare. Se așează acolo unde ești gata să-l cauți, nu pentru că îți confirmă dorințele, ci pentru că îți limpezește drumul. Adevărul nu ne cere să fim eroi, doar să fim sinceri cu ceilalți, cu noi înșine și cu Dumnezeu. Până data viitoare, numai bine!